Hai, salut fraților, eu sunt Claudio și în vlogul de astăzi o să mergem la un eveniment tuning din Austria la Motortag, ziua motorului. Haideți să începem! Ne-am luat aici cafeluța și îi dăm spre Motortag la Salzburg. Avem undeva la o oră jumate de făcut, nu este chiar așa mult. Haideți! Fraților, am ajuns, am găsit și parcare.
Zweiter momentan Bartosch, dritter Martin. Vorne macht Adam Kurz einen super Job. Cool von der Straße. Adam Kurz. Da rast man schon bis auf den Mexikaner Motortag. Und das auch hier die Tür gemacht in Null, aber das ist nicht nur die Kurve, Highspeed-Drift, langgezogene Rechtskurve, dann hinein ins wunderbare S, jawohl, das ist wunderbare Driftschwing hier, alles Scheibe auf den vorne, mit dabei, der blau-gelbe und bunte eigentlich, von dem, was macht das Ding? Dieser stabile nicht nur fürs Auge, sondern auch für die Nase in dem Fall, weil da kommt ja viel an verbranntem Gummi hier bei uns vorbei und damit wärmen wir uns schön langsam. Fraților, gata și motortagul, acum mergem acasă. Am plecat deja de vreo oră, mai avem 43 de minute și ajungem. Au fost destul de multe mașini faine. Vremea a fost foarte faină, au fost undeva la 28 de grade. Ne-am și prăjit puțin. Dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să dați un like, să vă abonați la canal, să dați un share să vadă și prietenii voștri. Eu am fost Claudio, pe data viitoare, pa, pa!